Despre bunica mea. Mi-amintesc că era o tipă foarte caldă. Și exact genul ăla de bunică, așa, cu părul alb, tot timpul gata să te ajute, tot timpul înțelegătoare și tot timpul gata să-ți ia apărarea. Vacanțele în casa bunicilor. Bine, pot să spun că sunt o norocoasă pentru că îmi petreceam foarte mult timp în casa bunicii. Bunica stând foarte aproape de noi și fiind practic bona noastră, încă de mici copii, atât eu cât și fratele meu, am petrecut foarte mult timp în casa bunicii, aducând toți copiii din fața blocului. Țin minte că era o sărbătoare în casa bunicii de fiecare dată. Părinții copiilor din fața blocului cred că erau foarte, foarte mulțumiți că e cineva acolo să aibă grijă de ei și făceam tot felul de sărbări, tot felul de petreceri, dar toate spontane, așa, și bunica nu se supăra niciodată, dragă de ea. Am o groază de povești cu bunica, nici nu știu pe care să o aleg, dar copiilor mei le-aș spune cu siguranță ce înseamnă bunătatea, pentru că asta am învățat de la bunica. Pe lângă faptul că avea grijă de noi și de toți copiii din cartier până la urmă, era și asistenta cartierului. Învățase să facă injecții pe vremea războiului. Mergea și îi ajuta cu drag pe fiecare în parte și cred că e o lecție bună. A încercat să ajute până în ultima clipă. A încercat să ajute cât mai mult în jurul ei. A fost o tipă foarte, foarte altruistă. Țin minte că bunica, asta nu știu dacă pot să o numesc chiar lecție de viață, dar a fost singura din familie revoltată în momentul în care părinții mei mi-au permis să merg să mă antrenez la Craiova. Încercam să-i explic și am plecat oarecum cu teamă la Craiova să mă antrenez, să nu cumva să o dezamăgesc pe bunica. Nu puteam să o dezamăgesc și am încercat să-i spun că mama, noi așa îi spuneam bunicii, mama noastră era mămica și bunica era mama și am spus, mama, merg acolo ca să devin un campion. Păi bunica făcea multe prăjituri, dar gogoșile erau favorite și de câte ori, v-am zis, strângeam așa o gașcă de copii, mama, ne faci gogoși. Țin minte și acum și săraca n-avea ingrediente, trebuia de undeva să le scoată. Săraca făcea și mai ales că trebuia să facă cantități industriale de gogoși. Până la urmă, cred că putea să-și deschidă chiar o gogoșerie, pentru că niciodată nu știa câți invitați o să aibă la masă. Pe lângă ce pregătea pentru noi, pentru că întotdeauna servea masa de prânz la ea, trebuia să fie și un desert. Iar gogoșile erau la ordinea zilei în casa bunicii. Am exersat, pentru că sunt o tipă perseverentă și până în momentul în care au ieșit așa niște gogoși, în adevăratul sens al cuvântului, nu m-am lăsat. Important e că sunt așa fățoase, dacă zic bine, așa îmi cresc. Asta contează cel mai mult, că până la urmă gogoașa trebuie să fie umflată, trebuie să fie pufoasă. Dacă ar fi bunica lângă mine acum și ar putea să-mi îndeplinească o dorință, mama, mai fă niște gogoși. Ce să zic, așteptam momentul în care pot să, în sfârșit, am ajuns aici și pot să gust aceste minunății, să vă dau gustul copilăriei. Mă scuzați, da. La noi așa se facem, copilărie, așa mâncam gogoșile și... Da. Bravo. Sunt aproape de ce trebuie să fie. O gogoașă făcută de bunica. Mi-aduce aminte de... Așa, cu gustul mi-au venit în minte și amintirile despre cozonaci și pâinea făcută în casă, pentru că bunica făcea și pâine. Hai că împar cu voi! Să rezum așa lecția de viață de la bunica, da, să nu renunți, pentru că toate au un final, dar depinde de tine dacă o să fie unul bun sau nu pentru tine, dar să încerci până ajungi la final.